Suntem în faza în care suntem în căutarea unui preot pe care să-l pregătim pentru a pleca la Tokyo cât mai curând. Să dea Dumnezeu să fie cât mai curând. Vă mulțumim, Preacurcenice Părinte Consilier, pentru prezența noastră la emisiune. Hristos a anunțat. Adevărat s-a anunțat. Vă mulțumim pentru atenție, stimați spectatori. Hristos a anunțat. La revedere! Și un asistent medical. Preacurcenice Părinte, vă mulțumim pentru prezența noastră la emisiune. A fost într-adevăr o emisiune foarte plăcută, cu un reportaj care ne-a bucurat, văzând și pe noi care cunoaștem activitatea și centrul și pe cei care poate nu l-au văzut până acum. Ne-a bucurat foarte mult că acest gen de activități se întâmplă în Arhiepiscopia Bucureștilor și că sunt pe cale acum de a fi deschise noi cămine de bătrâni, noi centre de îngrijire și asistență în cadrul altor parohii. Vă mulțumim pentru prezență și vă dorim mult spor în activitate. Și vă mulțumesc. Dumnezeu să ne ajute. Vă mulțumim pentru atenția dumneavoastră. Vă dorim un sfârșit de săptămână plăcut. La revedere! Nu am niciun fel de respect față de copii, așa cum am amintit în emisiunea de astăzi. În cadrul unor sentințe, în urma unor greșeli pe care le-au făcut acești copii. Dar eu cred că, și așa spuneați și dumneavoastră, copilul greșește și pentru că alții au greșit înaintea lui și că el este rezultatul unor greșeli ale altora dinaintea lui. Este o părere la care am concluzionat cu toții în această seară, pentru care vă mulțumesc pentru că ați acceptat invitația noastră și vă așteptăm cu altă ocazie. Vă mulțumesc! Un mare scriitor spunea că violența este refugiul incompetenților. Cred că suntem de acord că violența asupra copiilor este expresia incompetenței noastre de părinți și educatori. Așa că în loc să ridicăm mâinile asupra lor, mai bine ne-am ridicat împotriva celor care agresează în orice fel copiii. Vă mulțumesc pentru atenție și vă doresc o seară plăcută. Doamne ajută!